Șomerii botoșeneni au la dispoziție peste 500 de locuri de muncă în această săptămână. Societățile comerciale și instituțiile din județ caută în principal personal cu studii medii, însă în bazele de date ale Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă sunt și câteva zeci de posturi pentru cei care au terminat o facultate. Se caută bibliotecari, ingineri, consilieri publici, directori, dar și asistenți medicali sau medici primari pentru specialitatea de anestezie și terapie intensivă la Spitalul Mavromati. Și instituțiile din județ caută personal. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului, Muzeul Județean, Consiliul Județean sau Direcția Servicii Publice, Sport și Agrement angajează 20 de persoane, de la consilieri în administrația publică până la contabil și de la inspectori până la femeie de serviciu sau fochiști. În județ, conform statisticilor instituției, sunt aproximativ 8.000 de șomeri, din care peste 2.000 primesc indemnizație de șomaj.